Salutare, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. În acest episod vreau să vă arăt cât am lucrat la această mapă de aceea n-am mai postat de mult. Să începem cu asta aici. Deci avem un asta de găină și de vaci. Ok, să vedeți ce am eu mai construit. Apoi, da, am o textură nouă. Aici avem niște mâncare, cum ar veni o fermă, să vedeți ce ascund aici. Aici să se strângă toate aceste, aici să vă zic care va veni aici și eu câte am prea multe o să le bag mai pe aici pentru că nu, până să termin ce să pun pe pauză. Ok, și am revenit ca să o să lăsăm la urmă. Deci facem o textură aceasta ce o am eu aici. Aici avem o mină. Aceasta cred că o să explorăm în sfârșit, da. Haideți să intrăm în casă. Cam așa arată pe din afară. Super. Și vedem înăuntru. Ok, cam așa arată. Când intrăm, lucrăm foarte mult la și de aceasta iubesc mapa aceasta. Chesturi, un crafting table. De crafting table, cuptoruri. Aici avem o mică cameră care este tot cu o mină în ea. Și aici avem și o mină înăuntru să mergem afară noaptea. Ok, acolo avem o simplă cameră. Și să vedeți, avem așa un spațiu fain am făcut aici. Și să vedem scările aici sus. Tot. Ok, deci cât de mult am lucrat aceasta și nu am fost singură, să zic, cu un player sau doi. Cu 2 player am jucat. Adică în total 3 player, să pun puțin pe pat. Ok, și am revenit și acum o să urcăm aici scările astea. Oh. Acolo am mâncat cu un film. Deci nu pot să urc scările. Mă enervează foarte bine, trebuie să pun trepte aici. Dar lăsați că este bine și așa. Așa, după aia o să urcăm aici, unde avem un pat. Unde dacă vrem să dormim. Și în partea cealaltă, aici, știu că se blochează puțin mai pat. O să fac încă un pat și aici. Sau două. Și acum să explorăm mina. Mai bine dau pe creativ. Ok, haideți să explorăm mina aia. Așa, și noi vom merge și vom explora mina. Deci, o să vedeți cam și voi mina mea. Este foarte mare și uneori mă cam pierd bine. Dar nu. Aici avem drept în față, avem un, cum să vă zic, unde e asta? O să pun niște torțe pe aici mai. Ok. Aici avem un drum. Aici jos, nu mai știu ce am pus pe aici. Deci așa o mică minuță. Totuși, așa. Lasă-mă să ies. Ok, și uitați aici, așa arată mina. Și nu o să merg pe ea pentru că o să mă pierd, să pun puțin pe pauză. Ok, și am revenit.
Cam atât cu acest episod. Nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul meu dacă vă place. Și sper să dați un like pentru mapa mea, pentru că am lucrat foarte mult. Și nu o să ieșim acum de mine. Oh my god. Ok, și să mă țin câteva timp pentru că și vouă îmi place mapa mea, știu. Și dacă vreți să fac mai multe episoade cu această mapă, să scrieți în comentarii dacă vreți să mai adaug ceva la ea sau dacă este din de aia. Uitați să scrieți în comentarii că eu cu tot ce trebuie eu vă susțin. Și da, dacă vă place, 6 minute deja am filmat cu această mapă. Și dacă vă place, nu insistați să dați un like și... Ok. Este foarte faină mapa mea și îmi place foarte mult. Ok, și o să mai stăm și puțin pe aici. Dacă vreți să explorăm mai mult în această lume, nu uitați să dați un like, să vă abonați la canalul meu și să vă dați pe tine voștri mapa mea și să dați like. Cam atât cu acest episod, încheiam, da?